clare, clar și corect. Nici o literă greșită. Nu ne grăbim. Dacă soluția aia este corectă, anulat și frigider și mașină de spălat. Bea, Jasmin, acum. Ce-ai făcut? La schimb. La schiato, dacă vii, mergi La plajă, nu la schi. așa da. Pana Tatiana, Vei și lași. dacă acolo nu este la, am pierdut. Pana Tatiana, un frigider și o mașină de spălat. Da sau nu? Ne avem încredere în Dumnezeu. Bea, Jasmin, 3500 de puncte, luat și frigider și mașină de spălat și putem să luăm 500. Hai că vedem, merge la vitrină, 3500 de puncte. În primul rând vreau să mulțumesc fetelor pentru câștigători și în continuare doresc o mașină de spălat, un frigider și un service, dacă se poate. O mașină de spălat Samus, 1400 de puncte. O familie cu doi star la tot, 2000 de puncte. Dacă nu m-au auzit, acum mă aud foarte bine. Iar noi mergem mai departe. Andreuța, ai emoții în continuare? De ce plângi? Ești fericită? Da. Așa, bravo. Te simți că ai lacrimi în ochi. Da. Sigur? Emoționată. Da. Ești doar emoționată? Puțin. Fii atent. Pentru că am luat mașină de spălat, pentru că am luat frigider, dacă ar fi să-ți alegi tu ceva din vitrina mea, ce ți-ai alege? Un telefon, o tabletă, un laptop. Un telefon. Ok. De reținut. Rămâi aproape de noi, da? Da. Nu de alta, dar noi am ajuns în runda a treia. Și spunem așa, dacă în primul puzzle de departajare Andreea a răspuns corect, în cel de-al doilea puzzle de departajare Andreea a răspuns corect, pentru Cati a treia, draga mea, iată, avem și un domeniu, Ana, te rog, Domeniul este plajă. plajă. Cati, stai de la să mergem la plajă, zic. Și am nevoie de prima consoană din runda a treia. R de la Raluca. R de la Raluca. Bravo, hai! O învârtim! Cati, nu fi tristă, Cati. Trece repede. E ok. Cati, nu fi tristă. Mai trebuie să și râdem, nu? Noi ne vom Strâm. distra. Avem 3 plicuri pentru tine. Alege unul. Să vezi cum îți va fi viața. Îți pare ceva cu mâncatul, că te ajutăm și noi. 1, 2 sau 3. 1. Toată lumea a unul, crezând că nu a... Da, yes, ia uite. Eu l-aș pierdut.
video. Ne regăsim pe canal. Pa, Pa, pa!